Salut, sunt Otto de la Miere TV, iar astăzi vom filma un nou clip din greșeli în fitness. Subiectul clipului de astăzi este Nicolas Aesthetics și Ghiduș, care mint cu nerușinare fraților. Urșii mei, aceștia doi sunt mincinoși, au vrut să facă o transformare de 45 de kilograme, pentru că Ghiduș s-a îngrășat foarte tare iarăși după ce a slăbit și Nicolas Aesthetics, ca să arate el cât de șmecher este pe partea de nutriție și fitness și bineînțeles să-i crească cota de piață, a încercat să îl slăbească pe Ghiduș, însă acesta a mințit cu nerușinare și vă voi explica imediat de ce. Fiți atenți aici, ați văzut? N-ați văzut, nu? Dacă n-ați văzut, mai uitați-vă o dată, în stânga o să vedeți un disc de 20 de kg. Fiți atenți aici, sunteți pregătiți? Acum... L-ați văzut, da? Dacă nu l-ați văzut și cum știu că e de 20 de kg, am făcut print screen, se vede aici, da? Și după aceea am zis, ia mă să investighez, să văd clipul original. Și m-am zis la clipul original cu cântarul, da? Se urcă pe cântar. Acum, haide să urcă! Cine este aici în spate, cu discul între picioare? Nicolas Aesthetics. Veți vedea, în momentul în care se suie Ghiduș pe cântar, Nicolas se apleacă după disc și se duce în către spatele lui Ghiduș să îl înmâneze. Fiți atenți! Ați văzut? L-a luat? Și urmează să îl dea și cântarul i-a rază. Opa! Opa! Oh my god! Oh my god! În primul rând, măsurătorile sunt total greșite, pentru că atunci când s-a măsurat, când s-a cântărit prima dată, Ghiduș era îmbrăcat din cap până în picioare, s-a cântărit cu Adidas și era foarte, foarte transpirat. Probabil că i-a turnat și o sticlă de 2 litri de apă pe el să pară mai greu la cântar. L-a dus la McDonald's, a băgat în el o grămadă de meniuri, shawarme și alte caterinci care le-au făcut ei acolo. Să mai ia încă 2, 3, 4, 5 kg, bineînțeles. Probabil că l-a cântărit și cu stomacul plin. Cine știe, l-au fi pus să mai bea și vreo 2 litri de cola. Dar asta nu este tot. Mai mult de atât, se vede foarte clar când Nicolas Aesthetics îi dă un disc în mână de 20 de kg lui Ghiduș în momentul în care acesta se pune pe cântar. Ceea ce mi se pare extraordinar. Cât de rău poți, frate, să minți și să induci lumea în eroare, să crești pe minciună și să arăți ce antrenor bun ești tu în fitness și cum slăbești oamenii când faci asemenea mișmașuri. Astea sunt fraude, fraților, astea sunt minciuni, astea sunt lucruri pe care le face un om de cea mai joasă speță. Dar deja ne-am obișnuit în industria asta a fitness-ului și în industria YouTube-ului românesc cu astfel de caractere, astfel de persoane, astfel de manipulări și minciuni, pentru că am făcut mai multe videouri despre mai mulți din industria aceasta. Dacă vreți să vedeți ce alte clipuri, le găsiți în seria aceasta, Greșeli în Fitness. Eu am reușit să slăbesc 15 kg într-o lună și am reușit să slăbesc pe bune. În prima mea perioadă de slăbit, Otto slăbește, puteți să vedeți toate clipurile din transformarea mea live, singura transformare documentată, singura recompoziție corporală în timp real, în care pun clipuri în fiecare săptămână cu absolut toate mesele și mă cântăresc, bineînțeles, la sfârșitul fiecare săptămâni să vedem progresul. Când am apucat eu de YouTube acum 2 ani să fac această transformare, am slăbit în prima lună 15 kg și chiar am slăbit pe bune. Nicolas Aesthetics susține că Ghiduș a slăbit 20 de kg în prima lună, însă după cum zice și el în clipuri, de fapt ar fi trecut mai mult de o lună, ar fi trecut o lună și ceva, aproape 2 luni, dar oricum cine nu mai crede, fraților, când vedem clar că a pus, că i-a dat un disc de 20 de kilograme în mână, când vedem clar că înainte îl cântărește îmbrăcat, încălțat, transpirat, plin de apă, tricou, fleașcă, iar apoi la cântarul oficial peste o lună și ceva, 2 luni, cât zice el acolo că n-am înțeles prea bine, s-a bâlbâit prea mult, susține că a slăbit 20 de kilograme. Vrăjel, bineînțeles, numai copiii mai pun botul așa ceva, numai fraierii pun botul așa ceva. Eu nu mai cred de mult toate prostiile astea care le văd pe YouTube românesc și nu numai și în afară. Ba mai mult de atât, aș merge să spun că Nicolas Aesthetics nu mai este nici măcar natural. Nu știu dacă folosește steroizi sau SARMs, dar cu siguranță ia ceva, pentru că a crescut destul de multă masă musculară. Mai mult de atât, acesta își fecuiește și pozele, le lucrează foarte mult în Photoshop, trage de umeri, trage de brațe să pară cât mai mari, să fie acolo pe jumătate de thumbnail să pară că are brațul imens, când de fapt este doar un copil care are 70 de kg, care nici măcar nu arată ce mănâncă, pune că ce mănâncă într-o zi și voi îl credeți, o luați de bună. Fraților, dacă vrei să arăți ce mănânci, arăți toate mesele pe care le ai în fiecare săptămână, când ai un concurs, când ai, nu știu, o perioadă de slăbit,
cum a avut și cu Ghiduș, de exemplu. A făcut o grămadă de clipuri la Caterinca, ce să facem cumpărături pentru slăbitul lui Ghiduș, să gătim un meniu complet pentru Ghiduș. Fraților, ăstea sunt bullshituri. Voi chiar credeți că Ghiduș a mâncat în fiecare zi ce a gătit ăla acolo? I-a făcut 3 mese și aia a mâncat el toată luna? Sau 2 luni cât a durat? Dacă vrea să facă o transformare, trebuia să o facă frumos, cum o fac și eu, transparent. Să ne arate toate mesele pe care le mănâncă. Să-l fi pus pe Ghiduș să filmeze absolut tot ce bag în gură. Și ieșea un videoclip cu o transformare foarte, foarte tare, adevărată, din care oamenii aveau ce să învețe și puteau să se inspire, la fel cum o fac din clipurile mele. Așadar, mie personal, mi se pare că Nicolasa Aesthetics are prea multă Caterinca și prea puține informații. Foarte mult bullshit în clipurile lui. Nu ți arată nimic concret să vezi, să încerce să facă un clip de pregătire sau un clip de transformare, să ia unul care e gras și să-l slăbească, să ne arate ce mănâncă în fiecare zi. El ne arată în clipuri ce mănâncă într-o zi, ne arată în videoclipuri ce micuri dejun să-ți pregătești, care au unele și 700-800 de calorii. Încearcă să vândă o grămadă de produse, probabil că e sponsorizat de MyProtein sau de cine l-a sponsorizat. De multe ori și iese lucrul acesta pentru că sunt o grămadă de copii pe internet care habar n-au de viața lor. Sunt o grămadă de oameni creduli pe care îi minți foarte, foarte ușor. Însă cineva trebuia să spună și adevărul. Nu sunt eu primul. Au mai ieșit clipuri pe subiectul acesta cu Nicolas și cu Ghiduș, dar n-am putut să mă abțin. Când am văzut toate lucrurile acestea, chiar n-am putut să mă abțin și am zis că trebuie să filmez și eu un clip, să-mi spun părerea și să vă avertizez să aveți grijă pe viitor la cine vă uitați și ce informații culegeți. Trebuie să aveți discernământ, să fiți mult, mult mai atenți și mult mai sceptici în momentul în care oamenii vă arată niște lucruri extraordinare, care de multe ori nici măcar nu sunt adevărate. Dacă v-a plăcut acest clip, nu uitați să lăsați un like și un comentariu, pe mine ajută foarte mult, stimulăm un pic algoritmul YouTube-ului și clipurile mele vor ajunge la mai multe persoane. Dacă vreți să vedeți o transformare adevărată, singura transformare corporală sau recompoziție corporală din lume documentată, în care vreau să slăbesc 50 de kilograme cu mese în fiecare zi, cu toate mesele, adică din fiecare zi, uitați-vă în seria Autoslăbește, pentru că acolo în fiecare săptămână, la sfârșitul fiecare săptămâni, fiecare duminică, adică pun câte un clip cu toate mesele pe care le-am avut în săptămâna respectivă, aveți multe informații de calitate, ponturi, ceea ce să mâncați și bineînțeles vedeți și rezultatul fiecarei săptămâni, dacă m-am îngrășat sau am slăbit. Așa că dacă sunteți curioși ce mănânc în fiecare săptămână și ce mai îngătește șeful meu personal, nu uitați să vă abonați la acest canal sau apăsați butonul de notificări pentru a fi notificați în fiecare duminică când postez un clip nou. Dacă vreți să vă susțineți corpurile și să mă susțineți și pe mine, pentru că eu am afacere cu miere, avem afaceri de familie cu miere, cu produse apicole, cu stup, nu uitați să lăsați o comandă pe site-ul meu www.mieretv.ro, pentru că acolo găsiți cele mai bune produse apicole din țară, la cele mai mici prețuri, zeci de reduceri, plus suplimentar încă 10% la orice comandă. În dieta mea o să vedeți foarte multe produse apicole, pentru că acestea sunt foarte, foarte bune pentru organismul uman. Foarte multă lume din industria asta a fitness-ului habar nu are câte proteine are polenul sau câte proteine are păstura și cât de bune sunt pentru masa musculară și pentru cei care fac sală, care sunt sportivi, pentru susținerea efortului, și vreau să încurajez cât mai multă lume să consume produse apicole, pentru că sunt foarte, foarte sănătoase și foarte benefice corpurilor noastre și foarte puțină lume le face publicitate și explică cât de bune sunt acestea. Până data viitoare, urșii mei, eu sunt Otto, nu uitați să mâncați sănătos, să faceți mișcare și să consumați produse apicole. V-am pupat! Ciao! Torpilez ca pe Bismarck, V-Bang sunt primordial de la start. Labo versus card, HDMI versus card. Eu le obțin, nu cred în destin. Apară fața ta, te aplești în chin. Ești mut ca un manechin, fără chem, fără bani de bilet, ce poez, ce king. În papile anale cu un arsenal, bă, ești la strâmtoare ca Magellan. Mastermind când apar, uite-l pe Watcher, e fenomenal. Cobo Street Fighter Shoryuken, mă joc cu dama lui Ken. Oriunde merg la Typhoon, unde Typhoon, dar o dramă călător prin unde am coroana, sunt King Kong, dansesc ca Sis Kong Song, Song, îți dau să baxez un ce.